Sunt atâtea de spus despre domnul Colceag încât nici nu știu de unde să încep. Într-un fel sunt mândru că am nimerit în perioada asta, pentru că, din cât am aflat și din timpul de după Revoluție, dumnealui a reușit să modernizeze sistemul nostru de învățământ teatral și chestia e că o simt pe pielea mea. Este un regizor cu care am făcut apoi și un spectacol cu Noaptea Furtunoasă. Este un regizor cu care ar fi bine să lucreze mulți actori, pentru că la începuturile lui și el a fost actor. Și numai un actor care a slujit scena seară de seară poate să înțeleagă truda acestuia. Și atunci regizorul vine și știe ce înseamnă cotloanele unui actor. Și el are grijă de aceste cotloane. Care e ultima replică aici la voi, mă? Lasă-l, Charles. Lasă-l, Charles! Nu, imediat trebuie să aud. E aproape că e ca o... Lasă-l! Nu! Să nu-l lase, să pare că e un răspuns la replica ei. Încercă să scoată tot ce avem noi înăuntru, tocmai asta făcea. Încerca să găsească tot felul de laturi pe care le aveam, dar nu le descoperisem încă. Asta a făcut cu fiecare dintre noi. Ești nefericită. Ce să înțeleg? Nu pot. Așa. Zic, nu pot. Și acum unul tare. Nu pot. Pot să spun în câteva cuvinte. Cred că e unul dintre cei mai buni profesori de actorie pe care are țara la ora asta. Vreau să vă spun ceva. Va trebui să din când în când să vă opriți, să încercați să vă opriți, ca să se audă din nou. Și asta vă face să râdeți mai tare. Este un pedagog foarte bun, deoarece știe să se poarte cu actorii exact așa cum trebuie, adică cu mânuși, dar în mânuși are o mână de fier foarte puternică pe care o simți dacă e nevoie. Formă prezintă ca o doamnă, vă caută o doamnă. Primul lui spectacol făcut ca regizor, făcut de unul singur, care se numea Regina Balului. Este spectacolul cu care el și-a dat examenul, atestatul de regizor. Noi fiind studenți, repet, în ultimul an, în ultimul hal. Da. Așa că aveam o istorie care ne lega. Și apoi, la Cadavru Viu, am reînnodat ușor această istorie și am transformat-o în actualitate la vremea aia. Nu l-am văzut jucând. Ba da, l-am văzut în Barrymore, dar de foarte puțin. E un foarte bun regizor, dar după părerea mea, cred că excelează în cariera de profesor. Stop, Cătălin, trebuie să intri cu replica imediat. E o persoană extrem de jucăușă și știu doar că sunt foarte recunoscătoare pentru foarte multe lucruri pe care le-am învățat de la el. Și, atenție, faceți pauze. Vă opriți să luați el și să aude și atunci arăte și mai departe. Trebuie lucrat asta, trebuie ca la concert. Mai repede. Bună seara, dragi prieteni, și mă bucur că suntem din nou împreună la o nouă emisiune în Centrul Atenției. În această seară, alături de noi, se află decanul Facultății de Teatru, domnul profesor Gelu Colceag. Bună seara, domnule Colceag! Bună seara! Mă bucur foarte mult că ați acceptat invitația noastră de a participa la această emisiune. Aș vrea să vă reamintesc că ați publicat o carte care se numește Oameni de prisos în lumina rampei. Și aveați o dedicație la începutul acestei cărți care sună cam așa. Cartea este pentru acel grup de oameni tineri care în aceste vremuri pline de felurite tentații
aleg teatrul ca soluție de împlinire spirituală. Se poate ajunge prin teatru la împlinire spirituală? În primul rând, mă bucur că mi-ați amintit că am scris o carte. Da, uite, hai să stabilim o chestiune, hai să vorbim să vorbim direct, cum vorbim noi de obicei. Nu vrei să nu spun domnule profesor, ci să spun Gelu, cum ți-am spus de atâtea ori când am lucrat împreună. Și eu să spun Vali. Am vrut să-i păcălim pe telespectatori, dar până la urmă... vorbim despre adevăr, trebuie să fie în primul rând între noi doi. E o formulă de politețe. Eu sunt de acord, dar dacă vrei primul lucru care mă poate puțin scoate dintr-o stare ușoară de emoție, firească, hai să ne adresăm așa cum vorbim de obicei. Am creat-o special pentru că știu că modificarea este importantă în teatru. Mai izbutit, mai modificat. Al doilea lucru e, cum ți-am spus, că mulțumesc că mi-ai amintit de cartea asta, pentru că trebuie să mă apuc neapărat să o scriu și pe a doua. Am deja multe lucruri adunate și cred că e cazul și e nevoie. În arta noastră atât de efemeră trebuie să găsim paliative ca să rămână ceva după noi. Și a scrie cât putem și cum ne pricepem este o formulă de a rămâne ceva după ce nu să mai fim. Teatrul nu rămâne, teatrul dispare, ca un fum, cum spune Shakespeare. Pe urmă, această dedicație, da, nu spun sincer că probabil că am fost inspirat când am scris-o, îmi place și mie acum când am reauzit-o. E clară, e precisă. Da, sunt două lucruri, felurite, tentații și în același